Sensurile giratorii vor fi amenajate la intrare, respectiv la ieșirea de pe podul care trece peste Cibin. Lucrările vor începe în 10 septembrie. Cele două sensuri giratorii în cele două părți ale podului Peco vor fi amenajate în decurs de aproximativ două săptămâni. De săptămâna viitoare se va lucra sub trafic la reconfigurarea unor colțuri de trotuare, se vor muta stâlpi și așa mai departe, iar în săptămâna cealaltă se va trece la realizarea propriu-zisă a sensurilor giratorii, concomitent cu desființarea semafoarelor din zonă. Semafoarele vor fi desființate și la ieșirea din oraș în zona magazinului Metro. Pentru sensul giratoriu de la Metro au pornit procedurile birocratice. Acolo lucrarea este mai complexă, mai scumpă și presupune o achiziție publică pentru lucrare. Crearea celui de-al treilea sens giratoriu va determina și mutarea intrării la hipermarket.